Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea efectiv ce se întâmplă în viața persoanei voastre. O vom spiona un pic prin intermediul tarotului ca să ne dăm seama ce se întâmplă efectiv. Hai să vedem. Vom face această carte. Am stecat efectiv cărțile. Dacă doriți etalare personală, țineți cont că găsiți toate detaliile în descriere. De asemenea, țineți cont că puteți să accesați site-ul meu unde găsiți informații despre toate tipurile de etalări, cum se desfășoară fiecare și prețul fiecărui tip de etalare. Încă un mic aspect, sunt curioasă dacă există printre voi persoane care ar dori să începem să facem etalări personale cu spionatul acestei persoane, în sensul de să le pun pe site ca și produse. Sunt persoane interesate de asta? Lăsați-mi, vă rog, un comentariu ca să știu. Care este energia persoanei voastre? Hai să începem de aici. Acum. Regina de pentagrame. Pare că această persoană este destul de preocupată să țină viața sa în echilibru, tot ceea ce ține de casnicul, tot ceea ce ține de carieră. Sincer, la cum se vede această regină de pentagrame, aș spune un pic de atenție, pentru că aici pare ca o femeie să îi solicite bani. Poate să fie cu împrumut, dar ideea este că această femeie cumva vrea să pară neputincioasă în fața sa. Încă un mic aspect pe care aș vrea să-l spun eu aici este că această persoană pare destul de obosită, destul de sătulă cumva de toate și consider că această persoană nu neapărat mai are o stare mentală atât de bună, consider mai mult că încearcă să se forțeze, să facă lucrurile să iasă bine. Da, un pic de atenție în legătură cu acest lucru. Cum se simte această persoană în general acum? As de spade, doi de bâte, rege de cupe. Această persoană se simte ușor confuză. Mintea sa este în conflict deschis cu inima sa. De ce zic asta? Pentru că iată că avem doi de bâte. Această persoană nu știe să aleagă mintea, să aleagă inima, să aleagă să facă ceea ce știe că trebuie să facă sau ceea ce simte să facă. Este o persoană care acum cel puțin nu-și dă seama care ar fi cel mai bun drum pentru sine și cumva, deși știe că dacă și-ar asculta mintea, ar ajunge la câteva rezultate bunicele în viața sa, nu consideră neapărat că parcă acelea sunt chiar atât de importante și cumva se teme să nu ia o decizie greșită de pe acum. Încă o mică atenționare, această persoană pentru unii dintre voi poate să se gândească dacă să plece din localitatea sau din țara în care este. Aici avem de-a face cu o persoană care parcă are niște gânduri de a renunța la tot ceea ce a făcut până acum pentru a începe de la capăt în altă parte. Numai problema este că și această situație este deja plină de riscuri. Practic, cred că pentru mulți dintre voi asta simte această persoană să facă și cu toate astea, mintea rațională îi spune că ar trebui să mai țină, să mai dureze, să mai aștepte până să facă acest pas. Vreau să știu ce urmează să facă această persoană în general. Rege de pâte, 9 de pentagrame, roata norocului, as de bâte. Eu zic că încă mai rezită un pic, dar un pic de atenție pentru perioada septembrie-octombrie și o să vă explic de ce. Pentru că voi aici aveți de a face cu o persoană care stă în pragul unei schimbări. Acum această persoană este posibil să nu neapărat să conștientizeze că va lua această decizie până la urmă atât de repede, pentru că pentru această persoană se simte foarte repede. Chiar dacă pentru voi veți spune, păi până în septembrie-octombrie este mult, dar pentru această persoană nu se simte ca și cum ar fi mult, da? Ideea este că această persoană va face foarte multe schimbări și se va lăsa ghidată de impulsuri. Deci, dacă știți că persoana voastră de interes lucrează în străinătate, dacă știți că persoana voastră de interes se află în această situație și contemplează o mutare, lucruri de această natură, până la urmă o va face în perioada septembrie-octombrie. Și vă puteți aștepta la schimbări de atitudine, schimbări de comportament, schimbări de locație, schimbări pe toate planurile vieții sale.
În momentul în care acele schimbări se petrec, este posibil ca voi să nu știți din timp, tocmai pentru că totul se întâmplă într-o clipită și această persoană e posibil chiar să nici nu aibă timp să vă transmită toată situația exact așa cum este, dar cu siguranță voi veți afla de asta. Persoana asta se simte ca și cum ar fi destul de stabilă în propriile resurse și este o persoană destul de descurcăreață, doar că are momente în care are tendința de a se victimiza și de a considera că nimic nu merge, nimic nu e cum trebuie, nimic nu are cum să ajungă așa cum își dorește aceasta și atunci se sabotează singură această persoană. Dar nu văd efectiv această persoană cumva să-și ia mintea și ochii de la muncă. De ce? Pentru că aici avem de-a face cu o persoană care muncește destul de mult. Avem de-a face cu o persoană care face tot ceea ce poate pentru, în primul rând, a-i fi bine, iar apoi pentru a se stabiliza. Aici aș putea să zic că dacă voi vă uitați pentru o femeie și femeia respectivă este în zodie de pământ, în special Fecioară și Capricorn, da, doar în posibilitățile astea, atunci această persoană are de ales între voi și o altă persoană. Dar în contextul ăsta țineți cont că această persoană încă nu știe foarte clar ce va alege, pe cine va alege și așa mai departe. Se simte ca și cum ea în sinea sa este cumva decisă pe cine ar vrea ea, dar este teamă că lucrurile nu ar ieși așa cum își dorește ea. Dar dacă aveți de-a face aici cu un bărbat, bărbatul ăsta văd că este destul de preocupat strict de muncă și de a strânge bani, chiar ar putea să fie de a face în așa fel încât să rezolve cât mai multe lucruri, acest tip de energie, practic, vreau să fac, vreau să fiu provider, vreau să rezolv, vreau să mă știu așezat în locul meu și așa mai departe. Cam asta ar fi dorința persoanei. Vreau să știu ce gândește această persoană acum despre voi. 4 de spade, 9 de spade, faetonul și judecata. Ei bine, această persoană se teme că voi ați putea să pur și simplu continuați viața fără aceasta și pur și simplu că aveți de gând să luați o decizie să părăsiți această persoană odată pentru totdeauna. Țineți cont că aici sunt temerile persoanei, nu neapărat trebuie să se întâmple într-adevăr așa sau să fie neapărat ceva din comportamentul vostru care să trigăruiască lucrurile astea, pur și simplu asta este o temere. Probabil dacă sunteți la distanță, mai ales cu faetonul și mai ales dacă nu reușiți să vă vedeți suficient de des cu această persoană, atunci această persoană poate avea astfel de temeri. Vreau să știu ce simte față de voi. 3 de spade, 7 de bâte, as de pentagrame, 8 de cupe și ce va face față de voi. Această persoană cu 3 de spade mi se pare destul de interesant și o să vă întreb direct. Aici, sincer, eu cred că a fost totuși o supărare recentă cu 3 de spade, după care această persoană practic încă suferă. Cu 7 de bâte, vă pot spune încă din start că această persoană s-ar putea să fie un pic în gardă de față cu voi și nu neapărat să se lase extrem de deschisă, dar nu pentru că ar fi supărată neapărat pe voi ca și persoană, ci pur și simplu ceea ce a fost cumva a rănit destul de mult această persoană, dar încă are ideea de a avea un viitor cu dumneavoastră, încă speră acest lucru. Numai că inevitabil cu 8 de cupe a ajuns să se detașeze un pic din cauza acelui conflict și un pic de atenție, pentru că având și 6 de cupe pentru unii dintre voi, este posibil chiar să vă treziți cu această persoană la ușă undeva pe finalul lunii octombrie, începutul lunii septembrie, pe undeva pe acolo și efectiv să vă propună această persoană ceva, să vă propună o avansare, să vă propună o îmbunătățire a conexiunii voastre, dar asupra căreia voi vă veți gândi foarte bine dacă are sens sau nu. Chiar dacă această persoană vine cu o propunere și sincer, având 6 de cupe și pentru unii pajul de pentagrame, aici poate să fie inclusiv propunere de a vă muta împreună,
cerere în căsătorie, lucruri de această natură. Este ca și cum voi nu sunteți siguri dacă acesta ar fi cel mai bun pas de făcut sau nu și o să trebuiască să puneți în balanță. De asemenea, un pic de atenție pentru că modul în care vine această persoană și propune s-ar putea să fie mult prea brusc, direct și nu neapărat se pare ca și cum v-ar cere părerea. Este ca și cum, hai, acum ne mutăm în secunda asta și unii dintre voi nu veți accepta efectiv această energie, nu veți accepta faptul că vine așa dintr-o dată, foarte brusc și nu înțelegeți până la urmă ce vrea. Adică, ok, vrei să fim împreună, ok, dar ce s-a întâmplat în ultima perioadă? De ce nu puteai să-mi spui? De ce nu mi-ai spus să mă pregătesc? De ce m-ai lăsat acum pur și simplu cu toată această situație și trebuie să mă stresez ce fac, cum mă împachetez și așa mai departe. Ei, aici vor apărea niște dispute, un pic de atenție pentru că dacă voi veți ceda impulsivității, veți avea tendința efectiv să vă separați de această persoană, dar nu este neapărat cazul să ajungeți până acolo, da? Bun, vreau să știu ce alte detalii putem să obținem despre această persoană chiar acum. Această persoană s-a săturat să se simtă singură. Această persoană s-a săturat să simtă că nu are pe nimeni în jur. Vrea să îi strângă pe cei apropiați și să rămână lângă cei apropiați și să nu mai plece de acolo. De aceea, probabil, această persoană simte această nevoie de a vă propune și de a veni cu pași rapizi către voi și către a schimba circumstanțele, către a schimba lucrurile, către a avansa în această conexiune. Apoi avem excursie și mariaj, ce v-am spus aici, poate să fie ca această persoană să vă propună să mergeți cu ea și efectiv în locația respectivă să vă căsătoriți sau efectiv să vă ceară la întrevederea asta pe care o aveți acum și după să ajungeți chiar la mariaj. Este foarte frumos când oracolele pur și simplu ne confirmă tot ceea ce am zis anterior. Un pic de atenție, încă o dată, că la felul în care această persoană va veni către voi, va exista riscul de a genera o discordie. Dar această persoană, da, vrea un viitor alături de voi, vrea să rămână alături de voi, vrea să fie alături de voi, da? Doar un pic de grijă, pentru că aceste dorințe ale acestei persoane sunt practic intenții bune, doar că nu știe să le, cum să spun eu, comunice în felul ăsta. Hai să vedem ce altceva se întâmplă în viața acestei persoane. Aici avem o persoană care are resurse și este destul de vicleană, este destul de înțeleaptă, aș putea spune, în ceea ce ține de resurse. Noi oportunități vă așteaptă, așteptați-vă la noi oportunități și noi începuturi, o schimbare în bine. Această persoană va primi niște bani pentru ceva muncă sau efort susținut din trecut. O familie sigură și iubitoare este foarte importantă pentru această persoană, de aceea va face tot efortul să avanseze în această conexiune, pentru că această persoană s-a săturat să se simtă blocată și frustrată, s-a săturat să se simtă singură și departe de toată lumea la care ține. Nouă casă, nouă atitudine. Această persoană vrea să se mute, vrea să schimbe casa, vrea să schimbe viața, vrea să schimbe absolut tot. Doar că nu știe exact cum va face lucrurile astea. De asta, momentan, nu există foarte mult, un plan foarte bine pus la punct. Nu există nimic după care să vă puteți lua și de asta nici nu o să zică inițial nimic, pentru că nici această persoană nu este sigură că va lua decizia finală în acea perioadă de timp. Da? Și aici un pic de atenție, pentru că această persoană s-ar putea să aibă probleme, discuții și neînțelegeri cu o femeie, poate să fie pur și simplu din familia sa. Dar în principiu trebuie să știți că această persoană a voastră de gândit se gândește la voi, de venit vrea să vină spre voi, vrea să avanseze înspre voi, vrea să facă foarte multe schimbări, doar că toată această situație este un pic haotică, cel puțin pentru persoana voastră, da? Cel puțin așa se simte acum.
Vreau să știu dacă mai există mesaje importante despre viața acestei persoane pe care voi ar trebui să le știți. Opa. Această persoană începe să se simtă din ce în ce mai dezamăgită că lucrurile sunt așa cum sunt în viața sa și nu mai poate să accepte chestia asta. Această persoană se va simți în anumite cazuri tentată să-și lase un pic mai jos cerințele, dar conștientizează că nu asta este rezolvarea și că trebuie să se schimbe ceva la nivel profund ca această persoană să se simtă mai bine în legătură cu viața sa. Este pe cale să-și atingă țelurile foarte curând. Această persoană trebuie doar să continue să creadă în ea și această persoană, prin această mutare, prin aceste schimbări, va deveni din ce în ce mai înțeleaptă și va înțelege mai multe aspecte interesante în legătură cu viața și noi perspective pe care până acum nu le-a avut. Acum, această persoană simte nevoia să revină la începuturi. Este posibil ca această persoană să dorească să viziteze locul în care a copilărit sau chiar rudele sale, doar că până ce reușește să facă aceste mutări, până ce reușește să schimbe aceste lucruri, este foarte important ca această persoană să rămână foarte focusată la muncă, pentru că va avea probleme de focusare, la cum se vede aici. Toate situațiile prin care trece această persoană sunt temporare și de rezolvat se vor rezolva cu bine, dar trebuie să rămână încă destul de concentrată. Și toate lucrurile care se vor întâmpla pe repede înainte și cu foarte mult entuziasm. Există foarte multe temeri de partea acestei persoane pentru când va face aceste schimbări, dar în principal trebuie să știți că totul se termină cu bine, iar la baza pachetului avem dorințele de familie devin realitate. Deci foarte clară această persoană va avea dorințele îndeplinite când reușește să facă această mutare. Ce altceva ar trebui să știți? Chiar dacă sunt obstacole, acestea sunt pe moment. Această persoană are de-a face cu niște lupte interioare destul de mari, să rămână sau să plece, să rămână sau să plece, dar în cele din urmă va alege să se întoarcă acasă sau să-și facă propria casă sau să vină pur și simplu în locul său. Cam asta este ideea. Această persoană vă va spune lucrurile astea, care are de gând să se elibereze, care are de gând să schimbe lucrurile în viață, dar în principiu printr-un mesaj. Dar e posibil ca voi să nu conștientizați implicările acelui mesaj și pur și simplu să vă dați seama un pic mai târziu de faptul că persoana asta chiar vorbește serios și chiar vrea să facă aceste schimbări în cel mai scurt timp posibil. S-ar putea ca voi fie să o luați ca pe o glumă, fie ca pe o chestie care, da, se va întâmpla într-o zi cândva, nu știu, în câțiva ani sau chestii de genul ăsta, dar văd că lucrurile se întâmplă mult mai rapid de atât. Persoana asta este motivată să facă cât mai rapid pași înspre voi și această persoană nu mai vrea să piardă timpul, nu mai vrea să rămână acolo, nu mai vrea să se simtă singură, nu mai vrea să treacă prin niște stări prin care nu mai ea știe, nu mai vrea să se simtă fără un sprijin moral, în primul rând, alături de el. Deci, da, vă puteți aștepta la aceste schimbări din partea persoanei voastre. Eu vă mulțumesc că ați decis să urmăriți această etalare și dacă doriți o etalare personală, țineți cont că găsiți toate detaliile în descriere. La revedere!